Experiment cu năbădăi încheiat la secția de poliție. Un grup de tineri a înscenat chiar în centrul orașului Bălți o răpire. Câțiva băieți înarmați cu mulaje din lemn pe post de pistoale au băgat o fată cu forța într-o mașină. Speriați de cele văzute, trecătorii au chemat imediat poliția. Inspectorii au dat rapid de urma actorilor care le-au spus oamenilor legii că toată scena a fost de fapt un experiment pentru a vedea cum reacționează oamenii la răpirea unei persoane. Toată scena a avut loc într-o stație de pe strada Ștefan cel Mare din Bălți. Poliția, la apelul trecătorilor, a reacționat rapid. În timpul reținerii așa zișilor criminali, oamenii legii au avut o surpriză. Armele folosite erau neletale, iar tinerii nici pe departe nu erau bandiți, ci sociologi care realizau un experiment. Grupul este la cea de-a treia înscenare de acest gen. Polițiștilor însă nu le-a fost de glumă, iar experimentul sociologilor a fost catalogat drept huliganism. 4 dintre tineri au ajuns în izolator pentru 72 de ore. Oamenii legii au declarat că grupul nu a luat în calcul că prin acțiunile lor pot afecta emoțional trecătorii, în special copiii. Mai mult, în orice moment, ei puteau fi atacați de vreun trecător care, deja cu o armă adevărată, ar fi încercat să salveze fata.